A-ți crea așteptări înseamnă a te predispune la dezamăgire. Bună dragilor, eu sunt Maria și astăzi am revenit cu un subiect pe care aș vrea să-l dezbat aici cu voi, pentru că în jurul meu s-a cam întâmplat în ultima vreme și aș vrea să vin cu niște explicații mai pe larg și cu lucruri pe care eu le-am experimentat și pentru mine au funcționat în momentul în care s-a întâmplat, după cum ați văzut și din titlu, o despărțire. Și cum a afectat pe mine emoțional, dar și fizic acest lucru, cu toate că la anumite vârste pare un lucru foarte pueril, un lucru care nu este chiar luat în serios de lumea din jurul nostru. Ei bine, eu sunt aici să vă zic că o despărțire, indiferent de vârsta la care ea se întâmplă, este ceva dureros. Dacă ție ți-a păsat de omul de lângă tine și ai făcut niște planuri cu el și aveai o viziune în capul tău cu această persoană, te va durea o despărțire, indiferent de modul și momentul în care se va întâmpla. Nu a fost în plan să dezbat acest subiect chiar acum, era cumva gândit să apară mai târziu pe canal, însă din pricina lucrurilor care s-au întâmplat recent în jurul meu, am decis să fac acest video cu acest subiect și să aduc un pic de lumină, să zicem, peste o situație dureroasă, o situație care ne afectează din mai multe puncte de vedere, o situație care efectiv pare că nu mai are sfârșit și vom fi acolo în continuu. Ei bine, primul lucru pe care vreau să vi-l spun este că, indiferent de cât de tare doare o despărțire, nu se poate muri de la o inimă frântă. Știu că poate te simți că ești la capătul lumii, că nu o să mai găsești pe nimeni la fel, nu mai ai chef și nu mai ai răbdare să intri într-o nouă relație, să cunoști o altă persoană, să te lași cunoscut sau cunoscută de o altă persoană, însă credeți-mă că la momentul în care veți cunoaște persoana potrivită, nu se va mai pune problema ca până atunci. Nu va mai exista timpul ăla de trial în care stai să aflu aia, să văd aia, dacă e ce trebuie, e ce trebuie. Așa că primul meu sfat ar fi să vă dați timpul să înțelegeți ce s-a întâmplat, să treceți efectiv prin șocul despărțirii, să vă vindecați, să vă înțelegeți pe voi, să înțelegeți lucrurile de care aveți nevoie și cumva să treceți pe tot acest lucru înainte să căutați o nouă relație. Pentru că sfatul meu cel puțin este să nu intrați într-o relație pentru că simțiți nevoia de cineva aproape și atât. Intri într-o relație cu un om când simți ceva pentru persoana respectivă, când îți dorești să construiești alături de persoana aceea, nu din singurătate, nu din plictiseală, nu pentru că e cool și nu pentru că prietenele sau prietenii tăi deja au un partener. Și venind vorba de lucrul acesta, eu consider că nu ar trebui să intrăm într-o relație până nu ne înțelegem pe noi. Pentru că dacă tu nu te iubești pe tine, îți va fi foarte greu să dai din iubirea aia pe care nici tu nu știi cât e, unde e și pentru cine e, pentru cel de lângă tine. Cu toate că pare mult mai generos și nobil faptul că iubim mai mult pe cel de lângă noi, este în aceeași proporție și la fel de greșit. Pentru că dacă tu nu te iubești îndeajuns de mult pe tine, nu îți vei respecta limitele, nu îți vei respecta dorințele, vei lăsa totul pentru cel de lângă tine și credeți-mă că lucrul acesta chiar nu este o idee foarte bună. Sau nu mă credeți pe cuvânt și încercați pe propria voastră piele, dar o să reveniți probabil aici sau măcar o să fiți cu gândul peste ani de zile că am avut dreptate. Noi, cel puțin ca și femei, avem această mentalitate de a încerca să salvăm, să schimbăm și să ajutăm bărbatul de lângă noi cât de mult posibil. Cumva, cel puțin pentru mine, de exemplu, a fost o atracție să am lângă mine băieți care aveau situații nasoale în spate. Nu știu, o situație în familie, o situație cu prieteni. Pur și simplu ei aveau nevoie de ajutorul meu și eu, pentru că sunt super Maria, m-am decis să îi ajut. Și nu este numai vorba de mine, aici este vorba de femei. Noi suntem cumva create cu această dorință de a ajuta, de a lua de crescut practic omul de lângă noi, de a crede că noi suntem totul și tot ce are nevoie. Nu ar trebui să fie așa, nu ar trebui să depindem atât de mult de omul de lângă noi. Fiecare ar trebui să-și construiască lucrul lui și împreună să le împărtășească și să crească. Pentru că în momentul în care tu depinzi de alt om sau îți pui fericirea în alt om, îți pui planurile și împlinirile în persoana de lângă tine, în momentul în care pleacă, evident că vei fi mult mai devastat decât în momentul în care tu ești independent pe toate planurile și omul de lângă tine nu mai simte nevoia de a fi cu tine. Ei bine, atunci este vorba de altceva. Atunci deja am atins un punct al maturității financiare, emoționale, etc., etc., care ne face să înțelegem ce s-a întâmplat. În orice caz, dacă tu, în momentul în care ești pus printr-o despărțire, nu primești o explicație de ce s-a întâmplat lucrul respectiv, eu îți garantez că va dura mult mai tare. Deci dacă ai posibilitatea de a cere o explicație și omul care s-a despărțit de tine, bună Lulu, dorește să-ți explice și să te facă să înțelegi, o să-ți fie mult mai bine. Pentru că timpul tău de vindecare, în primul rând, se va micșora, pentru că deja vei ști sursa problemelor sau efectiv motivul despărțirii. Pentru că dacă tu nu știi nimic
și pur și simplu primești un mesaj sau ți se spune verde în față, vreau să ne despărțim și la revedere, vei trăi cu conștiința deloc împăcată și te vei gândi la tot felul de chestii, îți vei face o mulțime de filme în care probabil numai tu sau numai el a greșit, pentru că așa suntem noi, bănuiesc. Este o chestie normală și ne este cumva mai ușor să dăm vina pe cel de lângă noi sau să ne o asumăm noi pe de-a întreg. Nici o situație nu e alb-negru, orice este gri din punctul meu de vedere. Nu există că a greșit numai el sau a greșit numai ea. Dacă greșește numai el, automat greșeala ei a fost că l-a lăsat în viața ei. Așa că vedeți voi, nu puteți să spuneți că a fost numai vina lui sau ei, deci automat nu puteți să vă asumați voi toată vina sau să o aruncați pe toată asupra partenerului de care v-ați despărțit sau s-a despărțit de voi. Ideea este că orice despărțire doare și oricât de mult doare și oricât de mult consideri că nu o să mai treci peste și că nu-ți mai trebuie altceva, credeți-mă că într-o bună zi te vei gândi la momentul despărțirii și vei realiza anumite lucruri. Poate te vei gândi că ar fi trebuit să faci altceva sau să faci lucrurile într-o anumită ordine, sau să nu mai suferi atâta, sau să suferi mai mult. Depinde de ce-ți dorești, depinde de ce ai tu nevoie ca să evoluezi. Sunt lucruri prin care trecem, care chiar dacă sunt dureroase, sunt lucruri care ne învață ceva. Orice șut în fund este o experiență. Orice relație, indiferent de cât de bună sau rea sau oricum ar fi fost ea, este o experiență din care noi trebuie să învățăm și să luăm ceva pentru relațiile următoare. Eu din orice relație pe care am avut-o înainte am învățat câte un lucru. Sunt lucruri pe care eu nu le făceam înainte și le fac acum datorită foștilor mei prieteni. Pentru că m-au învățat niște lucruri, fie că au vrut sau nu, sau pur și simplu le-am realizat eu mai târziu, pe care nu le-aș fi știut dacă nu mi-aș fi oferit timpul să mă înțeleg, dacă nu aș fi trecut prin relațiile respective, dacă nu aș fi suferit la momentele respective și tot așa. Totul se întâmplă cu un motiv și eu chiar cred în chestia asta. Coincidențele din punctul meu de vedere nu există, așa că dacă s-a întâmplat să treci printr-o despărțire, nu treci degeaba. Ori te așteaptă ceva mai bun, ori nu este ceea ce îți doreai cu adevărat, ori omul de lângă tine efectiv nu mai este ce a fost sau poate nu mai ești tu ce ai fost și sunt multe alte motive care se pot găsi în funcție de situația în care voi sunteți, de contextul relației și tot așa. În principiu, ideea ar fi că trebuie să-ți oferi timpul să treci prin lucrul acela, să îl înțelegi, să te vindeci, să te înțelegi pe tine și în momentul în care tu ești împăcat cu tine și ești pregătit să te iubești pe tine, abia atunci te poți gândi la o posibilă relație viitoare. Pentru că până când nu ești tu împăcat cu tine și nu ai trecut și nu ai digerat tot ce trebuia să digeri, nu vei fi pregătit și nu vei fi angajat la fel de mult într-o altă relație. Nu este ok să intrăm, după cum am spus, într-o relație pentru că simțim nevoia, suntem singuri și vrem să vorbim cu cineva. Pentru că din relațiile alea de foarte multe ori, dacă nu chiar de fiecare dată, nu este nimic bun, pentru că este o relație bazată pe o nevoie temporară. Tu nu trebuie să fii cu un om pentru că îți dorești să fii cu cineva și atât. Tu trebuie să fii cu un om pentru că îți dorești să construiești ceva alături de el, vezi potențial în persoana respectivă, dar și el în tine. Încercați să nu mai vedeți situația asta numai dintr-un punct de vedere. Puneți-vă și în pielea partenerului și gândiți-vă și ce oferiți voi din partea asta a relației, pentru că este mult mai ușor să te gândești, păi are aia, știe aia, face aia. E ok, hai că-l iau pe ăsta. Dar tu ce faci? Tu ce aduci în ecuația asta? Pentru că de foarte multe ori, ăsta fiind un alt motiv pentru care despărțirile se întâmplă, oamenii nu se gândesc și ce pun ei pe masă, se gândesc numai ce aduce partenerul. Așa că cumva cântăriți-vă ce aduceți voi cu ce aduce el și vedeți dacă suma acestor lucruri merită relația voastră. Revenind la despărțire, după cum am zis, este un lucru greu, este un lucru prin care cu toți trecem și ne lăsăm afectați mai mult sau mai puțin. Asta este clar la latitudinea noastră. Dacă tu vrei să fii afectat și să joci cumva cartea victimei în care te plângi în stânga și în dreapta, îți garantez că nu vei învăța foarte mare lucru din relația respectivă, pentru că vei fi mult preocupat să te plângi, să cauți mila altora, să cauți atenția altora și tu nu te vei dezvolta. Încearcă din orice experiență negativă, acum fie că e o relație sau nu, să înveți ceva. Gândește-te ce ai fi putut să faci tu diferit, ce ai fi putut să comunici diferit, ce limite poate nu ai setat și ți-au fost încălcate sau viceversa. În orice caz, ideea e că o despărțire în momentul în care se întâmplă e gata, nu prea mai ai ce să faci. Oricum, din punctul meu de vedere, în momentul în care te desparți, nu mai există loc de înapoi. Pentru că, după cum obișnuia să spună tata și îmi spune în continuare, relația este ca o sfoară. Da? Deci imaginați-vă o sfoară. În momentul în care voi v-ați despărțit sau v-ați certat foarte, foarte urât, se rupe. O nu dați la loc pentru că vreți să mai dați o șansă și se mai întâmplă o dată și încă o dată. Dar în momentul în care se aplică oricât de puțină presiune,
unul din nodurile alea o să cedeze și o să creeze încă un nod și două noduri legate, credeți-mă că nu mai țin aproape deloc. Ideea e că indiferent de cât de mult îți dorești tu să fii cu partenerul respectiv, dacă lucrurile efectiv nu merg, voi nu știți să coexistați și să creșteți împreună, nu are niciun sens. O relație forțată nu este o relație. Și mai era încă o vorbă, dragostea cu forța se numește viol. Deci nu încercați să forțați lucrurile. Dacă lucrurile nu vin natural, nu sunt făcute să meargă și atât. Ei, punct. Nu există altceva. Lucruri pe care le puteți face voi în momentul în care treceți printr-o despărțire, cineva se desparte de voi, etc., este 1. Să înțelegeți, să respectați și să vă oferiți timpul de a vă vindeca. Aceste 3 lucruri sunt foarte importante. În primul rând este înțelegerea că omul acela efectiv nu mai vrea și s-a săturat, dar cu toate astea meritați și voi o explicație. După cum v-am zis, o relație încheiată fără niciun fel de explicație duce la un proces de vindecare mult mai lung și mult mai dificil pentru voi. Apoi trebuie să respectați efectiv dorința celui de lângă voi. Dacă el sau ea nu mai vrea să fie în acea relație, este ok, este un lucru normal și este un lucru organic. Nu ești obligat să fii același om care ai fost ieri. Și lucrul acesta am încercat să le explic pe parcursul anilor diferitelor persoane din jurul meu care credeau că mă cunosc. Tu mă cunoști în proporția în care eu îți dau voie să mă cunoști. Nimeni nu știe câte știu eu despre mine și așa ar trebui să fie. După cum am zis, până nu te cunoști tu și până nu te iubești tu pe sine, nu ai cum să te lași să te dedici 100% într-o altă relație. Omul de lângă tine nu trebuie să fie sursa fericirii, sursa validării sau sursa viselor tale. Dacă este cazul ăsta, în momentul în care acel om va decide să plece, tu vei fi terminat psihic, pentru că ți-ai pus tot ce aveai în acea persoană. Învățați să creșteți singuri, învățați să deveniți independenți și nu mă refer numai financiar, că până la urmă banii îi faci. Dar cum te afectează pe tine emoțional și cât de multă putere decizi să-i dai acestei persoane asupra ta, este numai alegerea ta până la urmă. Cu cât le dați mai multă voie să vă controleze fericirea, acțiunile, absolut orice, în momentul în care ei nu mai sunt, o să simțiți un gol atât de mare încât nu o să știți ce să faceți. Și cumva este normal, dar trebuie să vă asumați că voi le-ați dat puterea asupra voastră. În schimb, ca să nu faceți lucrul acesta, setați-vă niște limite, setați-vă niște dorințe pe care le aveți împreună. Încercați să vă construiți propria voastră fericire, încercați să fiți voi sursa voastră de fericire, găsiți-vă o pasiune, faceți ce vă place, lucrați într-un domeniu care vă place, studiați un lucru care vă interesează. Nu încercați să depindeți 100% de cel de lângă voi, pentru că, după cum am spus de 100 de ori deja în video ăsta, o să fiți foarte, foarte dezamăgiți. Și că vorbim de dezamăgiri, nu vă creați așteptări extraordinar de mari, pentru că, sincer, am avut așteptări de la rude, prieteni, iubiți, etc. Toți m-au dezamăgit, pentru că le-am dat voie să o facă. Dacă eu nu mi-aș fi setat acele așteptări, poate nu aș fi fost la fel de dezamăgită sau poate aș fi fost mai surprinsă când făceau anumite chestii. A-ți crea așteptări înseamnă a te predispune la dezamăgiri. Așa că aveți și asta în vedere. Încercați cumva să fiți mai raționali, încercați să vă controlați emoțiile, să vă controlați așteptările până la urmă, cu toate că vine cumva natural să te gândești că, dacă mă iubești trebuie să facă aia. Nu! Dacă te iubește, face ceea ce simte el sau ea. Nu există dacă mă iubește, trebuie să facă aia. Da, trebuie să te respecte, trebuie să aibă grijă de tine. Astea sunt niște lucruri normale, dar înțelegeți voi la ce mă refer. Revenind cumva la despărțire și la sfaturile mele, pe lângă a înțelege și a-ți da timp de vindecare și a respecta dorința celuilalt, există și partea în care tu trebuie să lucrezi la tine. Oferă-ți la început timpul să fii vulnerabil. Oferă-ți timpul ăla în care nu trebuie să fii puternic, nu trebuie să te bați cu pumnul în piept că pe mine nu mă doare despărțirea asta, pentru că dacă tu nu accepti ceea ce se întâmplă, va dura mult mai mult să te vindeci. Oferă-ți timp să fii vulnerabil, să te doară, să înțelegi, ca apoi să poți trece peste, fără să mai ai remușcări și fără să mai ai gânduri că dacă și cu parcă. Primele zile sunt groaznice și înțeleg și știu cum este, dar încercați să vă canalizați energia pe orice altceva în afară de amintirile frumoase. Pentru că avem această tendință, nu știu băieții sinceră să fiu, dar eu cred că dacă ți-a păsat, nu contează dacă ești băiat sau fată, te vei gândi doar la momentele frumoase. Acest lucru te mănâncă de pe interior, pentru că o despărțire nu se întâmplă fiindcă a fost prea frumos. O despărțire se întâmplă tocmai din contră. Așa că cumva încercați să puneți în balans sentimentele astea, nu vă lăsați copleșiți de momentele frumoase, pentru că veți uita de alea urâte, care de fapt sunt motivul despărțirii și cumva vă veți face vouă rău. Cumva această minciună și această trăire doar în momentele frumoase va prelungi procesul tău de vindecare și cumva te va face să-ți pară mult mai rău și nu e ok.
Atât, nu mai are rost să dezbat pe tema asta, pur și simplu nu e ok. Puneți în balanță și lucrurile bune și lucrurile rele. Că dacă erau numai bune, nu ați fi ajuns aici. Încă un lucru pe care eu l-am făcut de fiecare dată, mai mult sau mai puțin, a fost să-mi găsesc ceva de făcut. Oricum, noaptea când te pui în pat, ești vulnerabil și îți vin în cap toate prostiile la care nu ai vrea să te gândești. Dar măcar pe timpul zilei, ocupă-ți timpul cu ceva care pe tine te împlinește. Ocupă-ți timpul cu ceva care pe tine te face să te simți bine. Ieși la o cafea cu fetele, pictează, dansează, cântă, nu știu, filmează și pune pe YouTube. Joacă-te cu pisica, citește o carte, fă o baie, fă-ți o mască, fă-ți unghiile, ieși la un fotbal cu băieții, absolut ce te face pe tine fericit, pentru că îți va lua gândul și cumva îți va reaminti că sunt multe alte lucruri foarte importante în jurul tău și viața ta nu se învârte în jurul persoanei care tocmai te-a lăsat. Amintiți-vă că nu sunteți singuri pe pământ. Este un sentiment foarte comun în momentul în care te desparți de cineva sau ești efectiv pus în situația în care cineva s-a despărțit de tine, să consideri că ești singur pe pământ și nu o să mai găsești pe nimeni și nimănui nu-i pasă. Nu e adevărat. Oamenii care te-au iubit înainte te iubesc în continuare. Doar pentru că tu nu mai vrei să vezi asta, fiindcă ți impui să ai numai negativitate în tine și să vezi numai lucrurile rele, nu înseamnă că așa este de fapt. Noi ne lăsăm conduși de emoțiile noastre un pic prea mult și aici cumva este lipsa educației emoționale, care eu consider că ar trebui predată în școli mult mai mult decât alte materii. Dar în fine, cine sunt eu să zic asta? Ideea este că dacă tu mă asculți pe mine acum și ai trecut printr-o relație, crede-mă că o să treci peste. Crede-mă că o să afli atât de multe lucruri despre tine, ești un om atât de interesant. Numai oferă-ți timpul și resursele de a te studia, de a te înțelege și de a te iubi. Pentru că în momentul în care tu ai făcut aceste 3 lucruri, nimeni nu o să mai aibă aceeași putere asupra ta. Oricum doare o despărțire. Dar din nou, aveți grijă cât de mult vă lăsați voi influențați, cât de multă putere acordați partenerilor asupra voastră și, în principiu, cum vă respectați pe voi înșivă și cum vă impuneți voi propriile voastre limite. Puneți accentul pe voi, aveți grijă de voi, încercați să vă dezvoltați și pe plan individual, nu doar ca și cuplu, pentru că într-un cuplu nu trebuie să crești doar ca și un întreg. Trebuie să creșteți ca 2 întreguri separate și apoi când amândoi sunteți în punctul în care știți ce vreți și cum vreți, abia apoi se poate contopi acest lucru să devină un adevărat întreg. Pentru că altfel s-ar putea tu să fii atât și el să fie atât sau invers. Și în momentul în care unul intră peste celălalt, ați înțeles ideea. Cam asta a fost de la mine, sunt multe de vorbit pe acest subiect și chiar îmi place să dezbat chestia asta. Ideea e că în orice caz doare și trebuie să trecem prin asta, trebuie să învățăm, trebuie să ne dăm timpul să ne dezvoltăm. Sunt lucruri care se întâmplă de multe ori probabil într-o viață, dacă ai noroc poate nu de chiar atât de multe ori. În orice caz, ideea este că trebuie să învățăm să ne comportăm în această situație, să ajungem la o maturitate emoțională și nu numai, prin care să înțelegem de ce se întâmplă lucrurile, să avem îndeajuns de mult curaj încât să cerem o explicație, să nu lăsăm lucrurile cu ochii în soare și mai important, să nu rămânem cu pică și cu ură când se termină o relație, pentru că suntem oameni și până la urmă cândva ne-am iubit și de-aia am fost împreună. Deci, ai respectul pentru fostele tale sentimente de a nu fi un om nașpa și a crea o situație neplăcută în momentul în care vă despărțiți. Cândva v-ați iubit și v-ați respectat, aveți îndeajuns respect încât să încheiați lucrurile ca 2 oameni și nu ca 2 dușmani. Ai grijă de tine, ai grijă cum te raportezi la cel de lângă tine, ai grijă ce aduci tu într-o relație și în final fiecare are nevoie de propriul lui timp, mai mult sau mai puțin, de a se vindeca și de a trece peste o relație, dar nu uita că tu ești un om fain, tu ești un om iubit, tu ești un om înconjurat de oricum oameni care te iubesc, așa că nu ești singur pe pământ. Caută ajutor, caută oameni cu care să vorbești în momentul în care treci printr-o situație neplăcută, pentru că te va scoate din acea stare, din bula aia mică și neagră în care ești și nu mai vezi nimic și te plouă un nor deasupra capului tău și așa mai departe. Ajută mai mult decât crezi să împărtășești ceea ce simți cu alții. Comunicarea în orice fel de relație ajută, că e de prietenie sau de cuplu, în momentul în care comunici, cumva dai din durerile tale mai departe. Și lucrul acesta te va relaxa, pentru că cumva te vei elibera de toate emoțiile negative și vei da un spațiu pentru un oftat, să tragi aer în piept și să te gândești, bun, mai departe ce fac. Gata, dragilor, v-am pupat, mulțumesc pentru vizionare, dacă v-a plăcut video și ați avut ceva de învățat, nu uitați să dați un like și un share, subscribe dacă n-ați făcut-o încă și vă mulțumesc că ați fost cu mine până la capăt. V-am pupat!